trupul lui Hristos. Amin. Trupul lui Hristos. Amin. Trupul lui Hristos. Trupul lui Hristos. Domnul să fie cu voi. Să vă binecuvânteze putere cu Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Mergem. Mai stăm puțin. Oh, șefa, gata de cateheză? Întotdeauna. Mă bucur să te văd. Hai să mergem la cateheză să mai vorbim. Îmi place bluzița ta, e tare drăguță. Mersi, am luat de la reduceri, dacă nu, 2,8 lei. Aoleu, fată! Lăudați să fie Iisus Hristos! Ce faceți, ragazzi? Acum așteptam să veni. Mă bucur să vă văd așa, mai mulți. Cred că ați simțit mirosul unui carnaval. Nu vă mai uitați la mine. Am avut puțină treabă în ultima vreme. Oricum am venit și plus că săptămâna viitoare intrăm în Advent. Așadar, o petrecere înainte de post, nu? Mă gândeam să alegem ca temă cu mască sau fără mască. Parcă era o emisiune când eram noi. E frumoasă ideea. E filosofică, îmi place. Ok, ragazzi. Să nu uităm, urmează perioada Adventului, apoi Crăciunul. Cum ne pregătim? Aștept propunerile voastre. Ce-ar fi să doar la mine seara? Ai făcut la ore la? Nu știu, e cam posibil. Haide, rămâi la mine, vorbim cu mama ta, o sunăm tot. Bine, dar ne gândim împreună la un program de Crăciun. Orice vrei tu. Așa a zis? Vai! Una, ce surpriză! Hei! Mama, ai făcut ceva mis? Hai, mă duc sus. Hai, puteți să fac.
Cum e Alexandra mea, se implică? Da, eu zic că a început să-i placă grupul. Dacă știi cât mă bucur că ai reușit să faci să vină la biserică, s-a schimbat mult. Nu e meritul meu, rugăciunile dumneavoastră. Și apoi, trebuie să recunosc că și pentru mine a fost o provocare. Rebecca, hai cu mine! Vin, mulțumesc pentru cafea. Hai! Să vezi la ce m-am gândit. Nu-mi spune, poate ne-am gândit la același lucru. Eu cred că ar fi drăguț să facem o iesle noi tineri și în fiecare duminică din Advent să mai adăugăm câte un personaj. Ce zici? Da, sigur, pentru petrecerea de sâmbătă mă gândeam să mă costumez în femeie de afaceri. Am bluză, am fustă și mai trebuie cizme. Dar sigur găsesc la reducere, doar se apropie Crăciunul. Ce zici, vii cu mine? Sau să mă deghizez în... prințesă. Ce-ar fi dacă te-ai deghiza în cineva care mă ascultă? Hai, nu te supăra, doar știi că am atenție distributivă. Deci, ideea cu iesle. Așa am putea să ne implicăm și noi mai mult în perioada de așteptare a pruncușorului. Drumul spre iesle. Aducem pruncușorul în inimile tuturor. E o idee genială. Uite cum facem. Îți spun un secret. Am făcut o înțelegere cu doamne Toamnă. I-am spus că dacă există într-adevăr, îi dau termen o săptămână. Dacă nu apare, nu există. Și știi ce? Au trecut deja 3 zile. Cred că glumești. Deloc. Dar nu mi-ai spus, vii cu mine la reduceri. Da, uite. De fapt vreau să o latru pe Rebecca, dar nu am văzut-o încă. Se lasă așteptată? Când a venit eu, ea era în biserică. Nu știu ce făcea. Ciudat. Dar tu cum de nu ești cu ea? Eu? Păi nu te-a convertit ea, ca să spun așa? Mare izbăvit. Ce faci aici? Să nu mai faci niciodată așa ceva. Ce cu tine aici îmbrăcate așa? Aoleu. Nu pot să cred că ai uitat. Of. Mâine e prima duminică din Advent. Drumul spre iesle. În fiecare săptămână o să adăugăm câte un personaj până când... Apare Iisus. Ce frumos. Hai să te ajut. Auzi, dar câinii n-au voie în biserică, nu? Duminica Sfintele Iubii se celebrează la orele 7, 8, 9, 10, 30, 12 și 11, 17 și 18, 30. Iar Duminicul Sfântului la orele 7, 8, 9, 17 și 18, 30. Să nu uităm că în această perioadă a Adventului suntem invitați să-i pregătim o iesle lui Iisus. Cred că cel mai mult i-ar plăcea un loc cald în inimile noastre. Să încercăm să-L găzduim cât mai bine.
Să rămâne. Ce s-a întâmplat cu Alexandra? Nu știu. Pur și simplu nu a vrut să vină. Poate vorbești tu cu ea. E la fel ca înainte. O să trec mâine pe la ea. Te rog mult. Rebecca? Bine, pa. La revedere. Bună, Alex! Ce faci? Ce s-a întâmplat? De ce n-ai venit ieri? Știi ce? Scutește-mă cu întrebările astea. Nu vreau să fiu ambiția ta și nici a mamei. Ce Dumnezeu nu există, plus că a trecut o săptămână și absolut nimic. Ei, dar nu lua așa. Alexandra, ce s-a întâmplat? Erai bine. Nu vreau să vă mai păcălesc ca ta. Dumnezeu există, bla bla. Nu există. Și prietenia noastră? Ghiți ce? Nici ea nu există. Dumnezeu e bun și drept, nu? Rebecca a fost lovită de o mașină din cauza mea, de ce nu eu? Doamne Iisuse Hristoase, ajută pe Alexandra. Deschide inima. Alexandra! Iartă-mă, Doamne, n-am știut să te recunosc în semenii mei. Te rog, dă-mi o șansă să o iau de la capăt. Iartă-mă! Nu e târziu. Mergi. Rebecca? Ești bine? Da. Dar tu? L-ai cumpărat la reducere? Mai mult, l-am primit gratis, odată cu credința. Iartă-mă.
și crește în noi. El speranță, iubire, credință este în noi. Iisus s-a născut Mântuitorul. Iisus s-a născut Mântuitorul. Copilaș divin, dulce speranță, păstor la tine vin, rugăciuni înalță. S-a născut, trăiește, zâmbește și crește în noi. El speranță, iubire, credință este în noi. Iisus s-a născut Mântuitorul. Iisus s-a născut Mântuitorul. Pruncușor dorit, stea prea luminată, magi din răsărit vin ca să te vadă. S-a născut, trăiește, zâmbește și crește în noi. El speranță, iubire, credință este în noi. Iisus s-a născut Mântuitorul. Iisus s-a născut Mântuitorul. Scump Mântuitor, așteptat cu dor, astăzi noi venim să te preamărim. S-a născut, trăiește, zâmbește și crește în noi. El speranță, iubire, credință este în noi. Iisus s-a născut Mântuitorul. Iisus s-a născut Mântuitorul. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, a new one just begun. And so this is Christmas, I hope you have the near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas, for we can fall strong, the rich and the poor ones. The war is so
black